Tocmai am scăpat. Ai luat o gură de nisip. Da, vezi că tu nu-l arunci așa să nu mai... Tu nu l-ai lăsat deloc. Da, las un pic. Nu l-ai lăsat deloc, că chiar a filmat. Da, l-am lăsat. Nu l-ai lăsat. Pic îl las, Ana. Să-l arunci pe sus. Dar știu că nu mai prind. Nu pot că filmez. La mamițele, mai mulți. Dana, hai să vezi, am prins niște... Yo, stai, numai un pic. Nu un pic. Așteaptă numai un pic, odihnește-te puțin. Diana. Stai. 3. Gata.